Bine ați venit pe canalul nostru. Aici sunt, după colț. Hai să vă arăt astăzi și joculețul ăsta și nu uitați să intrați pe linkurile care vă apar în descriere. Nu știu jocul, o să încerc să vedem cum facem cu el. Este tot de pe magazin Play. Să vi-l căutați și voi să-l luați. Oh yeah, oh yeah! Acum filmăm, n-avem... vrem să lucrăm cu telefonul, cred că așa. Ok. Ia. Hop, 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 hop. Păi și n-avem stânga-dreapta? Oh my god. Păi dă înapoi atunci. De înapoi. Uite aici, da. Păi da, și eu cum dau înapoi, mă? Du-te mă înapoi. Unde te duci, măi? Ia la el. Hai, lasă clădirile în pace. Dă înapoi. Hai. Nu înainte, înapoi. Fuck it. Dă-mă înapoi. Nu înainte. Înapoi am zis. Da, dar nu are... Nu are... Nu are buton de dat înapoi. Eu acum ce fac? Că nu mai pot să... Brăm. M-am blocat. Cum scot ăsta de aici? Brăm. Nu înainte, înapoi. Brăm. Hai, dă-te mă înapoi, că asta e clădire. Nu. Fuck it. Să te naiba, că nu știu. Apăs pe toate butoanele astea și nu merge nimic. Nu de pornește joc. Oh my god. Ieși meniul principal și te ia drum. Eurotrack Driver Simulator. Refuzăm. Asta e acum, mai vrea să știi și locația. Nu. New game. Multiplayer. Eu abia mă descurc așa cu multiplayer. New game. Nu uitați să intrați și pe linkurile care vă apar acolo în descriere. Și pe canalul meu și pe canalul Motanelului la jocuri. Găsiți acolo o grămadă de lucruri. Deci, haide! Că de aici am pornit, dar nu știu, cred că trebuia să iau chestia aia. Oh! Crash! A fost crash. Haide, dă înapoi acum. Nu!
Păi ți-am zis la dreapta, hai. Dar camionul ăsta nu știe să se întoarcă la dreapta? Că văd că tot merge înainte, nu mă? Ce fel de joc e ăsta? Ori nu știu eu. Cred că mai degrabă nu știu eu. Trebuie să mă întorc aici unde este șoseaua, dar cum? Păi cum că ăsta o ia numai înainte? Băi, n-auzi, camionule. Mai intră și în clădire. Da, se pare că nu știu comenzile la jocul ăsta. Face mișto de mine. Eu v-am arătat joculețul. Acum nu știu să conduc camionul. Da. Intrați și pe celelalte jocuri de la secțiunea playlist pe canalele noastre. Pa, pa!